80 de ani de la încheierea celui de-al doilea război mondial, istoria uitată este readusă la viață. Istoria în culori vii. Fiecare bătălie, fiecare front, complet restaurate. Un război care a ajuns în toate colțurile lumii. Conflict care a schimbat viețile tuturor. Pentru prima dată, revedeți al doilea război mondial la scară globală. Războiul care a schimbat totul. Zgomotul și furia. Începe joi 8 mai la ora 20 la History Channel.